Hei, salutare, veniți pe canalul meu de YouTube. Astăzi ne vom juca Clash Royale. Ia uitați că avem deja un free chest. Acum să vedem ce avem pe shop și... Oho, foarte bine! Eu sunt în clanul acesta. Dacă vreți să intrați și voi, vă recomand. Este bunicel, trebuie să ai peste 0 trofee, adică toată lumea poate intra în el. Și este foarte ușor de intrat. Astăzi vom da un match cu acest deck, să vedem dacă ne vom descurca, să vedem dacă vom câștiga sau vom pierde. Așa, hai să vedem ce o să iasă. Și alți youtuberi ca și mine fac așa mereu când se joacă Clash. Ia, să vedem. Aici putem să vedem câtă viață are și Mega Knight-ul și cât damage poate să dea. Am să dau acest minion horde, dar nu acum, când se apropie când va fi mai aproape de baza mea. Acum îi voi da. Și am câștigat, l-am bătut, foarte bine. L-aș băga, dar nu, o să-l bag, dar nu. Acum să vedem ce o să bage el. A băgat pe ca, o să-l bag și eu. Imediat. Aștept să vină pe ca mai aproape și l-am băgat. A băgat de logo, dar foarte prost. Sau s-ar putea să pierd acest duel. Să vedem, cine știe. Haide, haide! Este foarte bine. Este chiar foarte bine și... Repede, repede! Am scăpat am puțină viață la turnul acesta. Cred că o să pierd acest match, nu știu, presimt așa că-l voi pierde. Da, cred că o să-l pierd. Cum spuneam, îl voi pierde meciul ăsta, iupi! Ce mă bucur să scade în trofee. Nu voi aștepta să bage mai mult. Oricum eu o să câștig duelul. Am să-l și bag acum. Să vedem ce o să bage el acum. 100% o să bage pe ca. Eram 100% sigur. Și tocmai de aceasta o să bag și acești minion horde. Am bătut pe ca repede. Acum trebuie să mă duc repede, foarte repede pe turnul lui ca să pot să îl iau. Haide, haide. Încă un hit. Să vedem, cred că s-ar putea să pierd. Nu că sunt eu aici. Nu pierd, Doamne ajută. Aoleu. Deci am niște emoții ale naibii, nu știu de ce. Îmi doresc foarte mult să câștig de asta. Și... Haide, haide, haide. Încă un hit. Bine! L-am luat. Ale, ale. Iupi! Am câștigat. Good game. Magical chest! Foarte bine! Băieți, mi-ați adus noroc. Băieți și fete, mi-ați adus noroc. Am un magical chest. Și acum vom da coleg la acești 5.000 de bănuți. Foarte frumoși. Ia să vedem, nu o să donez. Uitați și ce
Am 94 de cărți din 99. Mai îmi trebuie 5 și uitați câte cărți am. Eu uneori mă plictisesc să dau așa până în jos. Și mai am nevoie de aceste legendare. Mi-l doresc foarte mult pe Electro Wizard. Și Royal Ghost și Ice Wizard și Electro Wizard mi-l doresc foarte mult. Și aici vom închide acest videoclip. Sper să strângem peste 20 de like-uri. Sper să strângem peste 20 de like-uri. Mulțumesc că mi-ați fost aproape. Mulțumesc pentru această vizionare. Pa!